Deci este un centru neobișnuit. Pentru Moldova, noi suntem unica companie care oferă astfel de servicii. Lucrăm cu estetica facială, lucrăm cu textura, structura părului și lucrăm cu corpul. Adică tot luăm în integru. Doamnele care vin la noi sau domnii care vin la noi, respectiv peste jumătate de an după procedurile care se fac cu aparataj, văd îmbunătățire și întinerire cu 5-7 ani. Aceasta se datorește anume aparatajelor inovative și proceduri la corp. Masajuri diferite, vacuum, cu role, masaj cu ciocolată, criu, sunt diferite, depinde de probleme. Programul pe 24 de luni. Primul an se lucrează, adică vine de câteva ori în lună, nu în toată ziua. Deci se fac anumite proceduri, independență de probleme pe care le aveți. Și se face diagnostica, să vedem dinamica. Care este dinamica și dacă este în genere. Dacă nu, procedurile se schimbă. Primul an se lucrează asupra obținerii rezultatului. A doilea an asupra întăririi rezultatului, fix așa ca la fitness. Aici nu, a doilea an e cel mai important. Se lucrează la întărirea rezultatului, se fac acele proceduri care o să dea rezultate pe ani de zile. Adică rezultatul nostru durează 7-10 ani. Adică 2 ani, după 2 ani eu gata, nu mai fac proceduri? De fapt o să vedeți. Am lucrat în Franța cu așa tehnologie și am pacienți care până acum mă sun și de acum 8 ani de zile și am lecuit fața și mi-a făcut artritul pe picioare. Dar, ca să înțelegeți, abonamentele astea tot costă bani. Nu vă duceți la un masaj pur și simplu, da? E ceva de ultimă oră. E un sistem european. În genele sunt diferite forme de plată, dar așa ca să vă aproximativ să vă orientați, toate tratamentele lunar care se fac în complex, de la 2 la 10.000 pe lună. Depinde de probleme care rămân. Sunt, adică acum e devreme despre asta de vorbit, dar așa orientativ ca să înțelegeți. Dacă sunt probleme mari pe corp, păr, față, integru, pachetul VIP costă de la 8 la 10.000. Adică respectiv mai puține probleme alte zone de la 5 la 8.000 și pachetul cel mai mic econom de la 3 la 5. Dar tot depinde individual. Adică sunt probleme, sunt cazuri când ești mai puțin, dar depinde de problema pe care este. Bine, întâi trecem diagnostica, întâi vă fac procedura. După procedură vedem care este dinamica. Trecem diagnostica, ne arată aparat la microscop. Este dinamică, nu este dinamică, da? Și numai atunci diagnostul va spune, putem să vă luăm sau nu.